Haideți aici să cântăm la Eva la mult. Nu, Ane, bucheta. Ajută. Sule, cava, sule. Hai, Anu, bucheta. Eva. Hai. Ha barbico, versi. E aqui. Stai ca să-i dea asta de cursune. Me facem. Iba, dați Laura. Ce-o cursune? Cine să trăiască, cine să trăiască la mulți ani. Eva să trăiască, Eva să trăiască la mulți ani. Zile senine și fericire și multă bucurie la mulți ani. Ce-o fădea? Nu, sucră, marică. Nu. Ei, ia, pe numai că la finlandeză. Ia pe mă finlandeză. Hai, finlandeză. Asumi, e ziua ta, Eva. Eva, hai cu tot, Eva. Asumi, Eva. Vezi că ca pe meserie. Așa, așa, așa. Asta e eu, prietenul lui. Vecinele noastre. Ce la nu cadouri, dați-ne cadourile, ha. Bravo! Bravo! Hopa! Ale caco, ale, mi-a dat pideților, mi-a dat let's go, Hai colato asta. Bravo! Ascolta caco, spera ce față. Guarda tu că scarce camera ce fetiță. La mulți ani, Eva! N-are mica de acolo. 5 ani, Eva! Oprile-te ghilaba la camion la mulți ani, la șoracă. Ce ghilaba la camion la șoracă la mulți ani, stai ține-l o tortă. Mecă geneața mea. Oprile. Așa că de aici, o rubică de curios, a văzut. Ric ce mari mari. Au. Oprile. Eva, funcionamos. Calco do muy me piteso. Nu, hai ghilaba la camion la mulți ani. Bravo! Îi mostra în mână. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Eva să trăiască, Eva să trăiască, la mulți ani. Kurde, Eva, mudare, mă mericat ca.
Bravo! Bravo! La mulți ani, Eva! Da, mecadese. Nu, hai, cântați în finlandeză. Bravo, la mulți ani, Eva!